Voi fi urât, netuns de 6 luni și cu o voce atât de oribilă încât ar putea fi declarată ilegală, însă acesta este un BMW F31 320D X-Drive Touring și este al meu pentru următoarele 3 zile. Bă, tu ai văzut, bă, ce jante mici are mașina asta? 16 să-mi bag cu cea. Bine măcar că e automată. O fi automată, nici padele la volan. Ce faci aici? Dar ce am făcut, mă? Bă, nu așa ne-am înțeles că dacă te iau cu mine, stai dracul în locul și nu mă enervezi? Da. Păi și atunci? Ia, hai. Valea. Du-te în spatele camerei, taci din gură și mă aștepți, da? Bine, mă duc. De parcă interesează pe cineva ce zici tu. Haideți să trecem în revistă echiparea mașinii în cauză. Avem în față un motor 2 litri diesel capabil să producă 184 de cai putere și un cuplu maxim de 380 de Nm, cuplat la o transmisie automată în 8 trepte, care, dacă o ținem în modul drive, 80% din timp doar se răzgândește. Toate astea ajutate de tracțiune integrală X-Drive. Bun. În exterior, în față, avem faruri Big Xenon, care sunt prelungite foarte frumos. În lateral avem jantele alea minuscule. Apoi în spate, având în vedere că avem de-a face cu varianta Touring, avem haionul, care de data asta este acționat electric, atât la închidere cât și la deschidere. Și încă un lucru care merită menționat în legătură cu haionul este faptul că se poate deschide în două feluri. Haionul complet, ca la orice fel de combi, dar și separat partea de sus, cea cu geamul. O chestie foarte utilă dacă ai bagaje foarte mici de pus. Revenind la interior, lucrul meu favorit din întreaga mașină este bordul mașinii. Un loc foarte familiar pentru orice persoană care a mai călcat într-un BMW în ultimii 20 de ani. Însă îmi place foarte mult cum este totul orientat către șofer. Ai acces la toate comenzile foarte ușor, sunt intuitive toate. Este excelent, sunt total cucerit de design. Aici avem un volan multifuncțional în piele, care, sincer să vă spun, mi se pare că este ca nuca în perete. E din alt film volanul ăsta și dacă memoria nu mă înșală, 90% este identic cu cel de la seria precedentă, E90. Încă un lucru de care nu sunt foarte sigur la interior sunt materialele. Și nu mă refer la calitatea lor, ci mă refer la felul în care sunt îmbinate. De exemplu, mașina asta are 12.000 de kilometri, iar ieri eram pe un drum mai prost, cu destul de multe gropi, și plasticele din jurul unității de climatronic și cele de mai sus au început să scârție. Dacă le apăs, se aude. Ceea ce
Este inacceptabil pentru o mașină de 50.000 de euro, cum este asta în care ne aflăm noi acum. Dintre dotările care merită menționate, începem cu sistemul iDrive, de data asta mult mai prietenos ca cel de la versiunea anterioară, în care poți găsi toate setările mașinii, date despre consum și alte chestii neinteresante. Ecranul aferent acestuia, care deși este cel standard, are o rezoluție foarte bună și informațiile se pot citi foarte ușor de pe el. Mai jos avem senzor de parcare față-spate, plus o cameră video pentru mersul cu spatele. Aici avem switch-ul pentru Driving Experience Control, yeah baby, buton care îți permite să schimbi setările mașinii, alegând între Sport, Comfort și Eco Pro, ultimul fiind destinat reducerii cât mai mult a consumului de combustibil. Mai sus avem unitatea de climă, bizonă, care, dintr-un motiv sau altul, nu te lasă să schimbi concomitent temperatura atât din stânga cât și din dreapta. Și nu în ultimul rând, scaunele. Scaunele astea Sport, care vin ca dotare opțională, sunt absolut fenomenale. Este imposibil să nu-ți găsești poziția ideală de condus în ele. De ce spun asta? Pentru că scaunele astea au o multitudine de reglaje. Se pot regla pe verticală, pe orizontală, șezutul se poate lungi și, cel mai important, se poate schimba inclinația scaunului. Sunt excelente. Mă! Bă, tu ești absolut cretin, mă, să mor dacă te mint. Excelent, excelent. Bine că ești tu deștept, mă, du-te, n-ai bine prost. Acum că v-am plictisit destul, haideți să trecem la chestii mai serioase și să vă povestesc puțin despre felul în care se conduce mașina asta. Pentru că știu că 90% din cumpărătorii seriei 3 sunt foarte curioși de chestia asta. Un șasiu de excepție, tradițional orientat spre condusul sportiv, iar nici această nouă versiune a seriei 3 nu o să dezamăgească șoferii înrăiți. Ce îmi place foarte mult este că mașina asta se mulează excelent după felul în care o conduci. Dacă ești agresiv, mașina se trezește instant la viață și este foarte agilă, deși are o greutate destul de mare din punctul meu de vedere. Iar dacă treci în modul plimbare, totul se liniștește, suspensia este foarte confortabilă pentru drumurile noastre. Ce mi se pare mie fenomenal, mai ales pentru un diesel break cum este ăsta, este că indiferent cât de tare o calci, este imposibil să o faci să subvireze. Și în mare parte, asta se datorează sistemului de tracțiune integrală xDrive. Sistem care dispune de o distribuție variabilă a puterii. Ce înseamnă asta? Păi la un condus normal, distribuția puterii este de 40% pe față, 60% pe spate. Însă dacă sistemul de control al tracțiunii detectează că una din roți rămâne fără tracțiune, adică se învârte în gol, poate trimite până la 100% din puterea mașinii pe una din cele două axe. Iar rezultatul este o mașină căreia nu-i plac acele de păr. Sau mai bine zis, o mașină care nu-i va face pe plac unui șofer căruia îi plac acele de păr, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Totuși să nu înțelegeți că asta nu este o mașină la care să se preteze condusul sportiv. Dimpotrivă, este cea mai bună mașină din clasa ei la condusul sportiv. Motorul este foarte potent, cuplul ăla uriaș se simte foarte bine, mașina trage fenomenal, însă din păcate pe la 4000 de ture rămâne
complet fără suflu. Și știu că vorbim despre un diesel, dar totuși vorbim despre un diesel care are linia roșie la 5500 de ture. Și nici cutia de viteză nu ne ajută să remediem această problemă, pentru că dacă o punem în modul sport, ea o să schimbe mai tot timpul pe la 4500 de ture și asta nu ajută deloc. Dacă alegi să schimbi manual de pe joystick-ul ăsta, schimbarea treptei are un delay foarte enervant și dacă atunci când ajungi la 4000 de ture schimbi în sus, mașina mai așteaptă puțin și deja cuplul este pierdut. Alo, alo, prietene. Ce-i? Cum cei? Bați pe muzică și eu încerc să vorbesc aici. Absolut nimic Încetează, n-am voie te să rog fac. frumos. Absolut nimic. Așa ceva să moare dacă am văzut. Direcția, după cum știți, la modelul ăsta este electrică. Și din punctul meu de vedere este foarte periculoasă. Și am să vă explic de ce. Lăsată în modul confort sau Eco Pro, direcția rămâne foarte ușoară chiar și la viteze de autostradă de 130 de km pe oră. Iar asta, din punctul meu de vedere, este destul de periculos, pentru că dacă trebuie să eviți un obstacol în ultimul moment și, spre exemplu, vrei să îl eviți spre stânga, la cea mai mică mișcare a volanului spre stânga, toată mașina se va duce extrem de violent în direcția aia. Iar dacă la volan se află un șofer cu puțină experiență, se pot întâmpla lucruri urâte. Odată trecută mașina pe sport, problema dispare, direcția se comportă exact ca una tradițională și nu se mai aplică nimic din ce am zis eu mai devreme. Ce ar fi fost foarte interesant din punctul meu de vedere, la acest Drive Experience Control, să poți schimba individual setările fiecarei componente. Și atunci te urci în mașină, pui direcția pe sport și ai terminat bâlciul. Uite, ai văzut? Double Rainbow! Am glumit, nu era nicio Double Rainbow. Poți să mă ignori în continuare. Mersi. Iar acum urmează partea aia în care trebuie să vă spun punctele negative ale mașinii. Și ca să fie mai ușor pentru fanii BMW, în timp ce eu învărs frustrările la microfon, pe ecran o să las să curgă imagini frumusețea seriei 3. Să înceapă măcelul. Cum e posibil ca la o mașină cu prețul de pornire de 41.000 de euro tu să fii nevoit să plătești încă 200 de euro pentru oglinda cu efect de antiorbire, încă 400 de euro pentru scaunele încălzite și alte câteva sute de euro pentru un banal sistem audio Bluetooth. Și pe lângă asta, tapiseria plus scaunele astea sport în față costă puțin peste 1000 de euro. Iar la banii ăștia, deși scaunele astea au o multitudine de reglaje, după cum am zis mai devreme, nici măcar unul din acestea nu este electric. Și ultima chestie, sistemul de difuzoare Hi-Fi, care iarăși, un mizilic, 600 de euro. Iar la cum sună, de prost mă refer, stau să mă gândesc, oare varianta standard înseamnă că mașina vine fără difuzoare? Și dacă aveați impresia că lista mea se oprește aici, din păcate să știți că nu e așa. Aș mai avea vreo 3 lucruri de adăugat. Unul la mână ar fi motorul este extrem de zgomotos. Pe bune, BMW 2014, până și Volkswagen s-a apucat să facă motoare mai silențioase diesel. 2 la mână ar fi consumul. La ultima tură extraurbană cu mașina asta s-au parcurs 190 de km cu o viteză medie de 50 de km pe oră, iar consumul rezultat a fost de 6,9. Destul de mare din punctul meu de vedere. Și 3,
ar fi portbagajul, care din cauza tracțiunii integrale pierde spațiu de depozitare destul de prețios, pentru că, după cum știți, podeaua la BMW urcă puțin. Acestea fiind spuse, să știți că trebuie să închei testul ăsta într-o notă pozitivă. Sunt mare fan al seriei 3, are un șasiu excepțional, se conduce extrem de bine și echipat cu un motor mai potent și cu varianta Sport a cutiei automate în 8 trepte, devine o combinație imposibil de bătut în clasa ei.